Я помню все, и все забыл, кого искал, кого любил. Я проходил сквозь эти стены. Я не хочу смотреть на сад, где пламенеющий закат себе и мне вскрывает вены. Cosmis 2015, îți va fi greu azi să dai coronița? Da, va fi foarte greu pentru că acest titlu este foarte important pentru mine. În primul rând, la băieți le doresc mult succes pentru că pentru ei este prima dată când apar pe scenă. Vor avea și proba cu defilarea. Am văzut că foarte mult s-au antrenat la chestia asta. Eu învăț în Calausem, sunt anul 2 la facultatea de jurnalism, sunt viitoare jurnalistă, dar aici, astăzi, în calitate de interpretă și în calitate de juriu. Eu la Miss, mai știi, nu mă văd în astfel de concursuri, nu că n-aș fi frumoasă, da, ok, nu m-am lăudat acum singură pe mine. Na, totuși prefer să-mi arăt abilitățile vocale. Invitată în juriu și să cânt și am acceptat cu mare plăcere pentru că știu că studenții de aici, de la Universitatea de Stat, sunt foarte capabili și fetele sunt foarte frumoase. Da, am participat la un concurs de Miss, la o revistă de la noi din Republica Moldova și am ocupat titlul de vice-miss. După aceasta am fost invitată să particip nu doar ca interpretă, dar și ca în rol de model la mai multe defilări. Universitatea de Stat 2016, în astă seară. Chiar nu dau seama cine. Andreea Prodo. Poate fiecare avem cel frumos în noi ascuns, dar trebuie să-l descoperim treptat. Cel mai mare concurent, să vă spun sincer, știți cine a fost? Fetele. De băieți, toți au fost super. Nu pot spune cine a fost cel mai mare concurent. Merg pe viitor, pe cariera mea de jurnalist, care doresc să fiu un prezentator sau un reporter în domeniul cultural. Acolo mă simt mai bine. Miss USM 2016 este Căun Nicoleta. Principalul este zâmbetul și privirea sclipitoare. 2 ani de chin cu brecheturi de dinți. Parametrii general de un model, adică este înălțimea de peste 1,65 m, greutatea de până la 55 kg. Ai făcut anumite cursuri pentru a deveni model sau nu știu? Nu, cursuri, din păcate, nu am avut șanse să fac. Am fost la unele castinguri, dar am fost refuzată, din păcate. To be